deci ajunge să-mi pun o întrebare. Nu încerc chiar, îmi pun întrebarea asta. Să ne dumeric, ce este asta? Miercuri, doamna, stai. Stă sigur? Da, da, spun. Vedeți? Trebuie să fie chiar miercuri. Deci mă doare capul îngrozitor. Îngrozitor de parcă am fi joi. Trebuie să crezi? Și dacă era mai... Era ceva. Ce? Nu, domne, nu. Dar eu mă frământ. Mă frământ rău de tot. Coca? Coca și mai cum. Coca, aluatul! A luat, dar cine a dat? Nu, domne, Coca, aluatul care se frământă! Domnule, și eu mă frământ rău de tot. Am o problemă. Am o problemă mare, domnule. Unde să ducă muștrea? Păi nu știu, domnule, să mă întreb și eu, m-am documentat. Am fost la colecția plănarilor, am fost la Crăciun rupte, am fost la librării, am fost la muzee, peste tot, domnule. Dar nu trebuie să încercați. Nu. Știți ce o să zic? Ca musca în lapte? Nu, dar am fost la o vecină, Ce vezi? de bloc, Ce vezi? în care stau, bă, știi vecine prea de muscă, dar numai iarna. Mai la ce? Are treaba aici, Livie. Interesantă vecina dumneavoastră. De asta am zis și eu când am coborât și am văzut tot când... Domnul ăsta am văzut o muscă cu picior. Chiar serios, cum ți-ai văzut-o? În mașini! Era în viță. Picior. Era chiar în mix. Ia să vedem și picior. Da, mi-a și ținut greu. Eu citesc orice mai puțin gânduri, dar nu fie să revenim la problemă. Unde se duc, domnule? Muștele iarna. Deci, domnul, ursul hibernează. Ce văzut, domnule, ursul? Noi vorbim aici de urși. Ursul nu e insectă. Ursul nu e insectă. Corect? Corect? Foarte bine atunci. Te-am vaccinat. Totuși. Ce totuși, domnule, ce totuși? Fie să crezi așa ceva. Stimabile! Nu mersi frumos, știu că sunt stimabili, dar... Iată-mi inscripția. Dumneavoastră sunteți nebun. Da, bă, ce întreb? Dom'le, dar eu ce te-am întrebat? Spune-mă pe ție, știți mereu. Dom'le, eu ce te-am întrebat? Dom'le, eu când sunt stresat, apucă mâncărimile peste tot, dom'le. Dom'le, ți-am pus o întrebare. Unde se duc muștile iarna? Eu pun întrebarea asta! De la început! Așa. Că eu mă frământam, eu aveam o problemă unde se duc muștile alea. Tu acum vii așa șmechere, să de mușii. Adică băi, eu sunt șmechere și mă întreb după mine. Când mi-ai zis tu, unde se duc muștile alea? Dom'le, liniștește-te. Azi e miercuri. Musca nu știu unde se duce. Da? Dar nu ți-am de caier. La revedere! Stimabile! V-am salutat! La Ca revedere! apă!